Eyo, salut și bine am regăsit la un nou episod de Clash Royale. Astăzi n-am filmat de vreo 3 zile pentru că videoclipul ăla este la trendințe, ultimul video. Deci vă rog din suflet, dacă vedeți acest clip, mergeți la videoclipul, la ultimul videoclip, acela în care a intrat bunica mai peste mine când jucam în Clash Royale. Vă rog din suflet și lăsați un like în caz că n-ați făcut-o, uitați-vă la el, nu știu, lăsați un comentariu, dați un share pentru că este pe 18 sau pe 17 la trendințe în momentul ăsta. Deci este super bine și poate îl putem duce chiar mai sus. Nu știu chestia asta, dar înainte să înceapă acest clip vreau să vă mulțumesc foarte mult pentru toată susținerea acordată la clipul ăla. Chiar apreciez foarte mult chestia asta. Deci, vă întrebați, poate semăn, stați așa că nu e bine, stați. Semăn cu un wizard, pentru că astăzi noi vom face un wizard challenge. O să țin chestia asta pe cap doar pentru că trebuie să-și iau practic jocul. Deci astăzi vom face wizard challenge. Mi-e este cald, nu mai pot pentru că este vară, vă dați seama. Și practic eu ar trebui să fiu un wizard acum și o să jucăm cu wizards la dublu pe clan battle. Ne trebuie să facem un deck special cu wizards și neavând toți wizards din joc, o să băgăm câți wizards avem. Avem electro wizardul. Avem wizardul normal, pentru că vom face un challenge cu wizards. Va fi un challenge foarte interesant, sper că vă va plăcea. O să băgăm și prințesa, pentru că este încă o legendară și legendarele sunt bombă. O să băgăm și... hai să mai băgăm ceva jmecher, nu știu ce. Ce aș putea băga? Aș putea băga minion horde, dar majoritatea au săgeți și chestii de astea, deci n-aș vrea. Aș băga eu săgeți în deck-ul meu, de ce nu? Da, ce aș putea să scot? Cam destul de multe cărți interesante aici, nu știu ce să fac. Hai scoate-l pe ăsta și bagă săgețile. Bun, îi dăm acum un clan battle pentru că eu sunt pregătit joc cu rechinul. M-am vorbit cu el. Dar ce vedeți nimic, dar gen... ok, am rezolvat, bun. Iertare, știu că n-ați văzut nimic până acum, adică n-am făcut nimic interesant, doar am făcut un scurt deck. Nu este nimic, wow, nu rog, cum am uitat aici, vedeți, dacă n-aș avea două monitoare și am pățit-o urât. Ok, hai să facem așa, bun. Stai mă, bă, știu că nu vedeți nimic, fiindcă tot îl frec eu aiurea. Cred că am așa, cred că e ok. Bun. Bun, și o să facem așa. Și să-l punem și pe Teca. Hai să-l punem și pe Teca. Nu! Ok, o să punem o prințesă pentru a da damage, pentru că nu știu ce aș putea să fac. Ok. Se vede, da, se vede și la voi. Se vede tot ecranul, e super bine, bun, îi putem să ne pregătim, îmi pare rău pentru acele delay-uri sau chestii de astea. Bun, dacă or să scoată ăla, eu îi țin ocupat, țin ocupat totul acolo cu acel miner. Cât am putut și eu, că nu mai pot. Și dau arrows, deci e ok. Și prințesa mea a dat destul de mult damage. Super tare. Bun, hai că ne-am scurcat bine rechinule. Rechinule, treaba merge, îmi place de tine. Joc cu rechinul, m-am zis astăzi și-l cheamă pe oameni rechinul la mine în clan. E nici salut, dacă ai idee. Ziceți voi de un semn eu cu un... un wizard. Hai că a apucat de o bucată, dar... nu știu ce or să facă la chestia asta. Hai să vedem. Eu îi dau acolo, n-ar trebui să mai aibă nimică. Bun! Damage-ul! Busy lemon squeezy! Aaa, a venit cu... nu e bine. Nu știu, cred că o să mă ocup de valchiriță pentru că dăm mult rău. Și pun așa. Oh my god, n-am să-i pun. Hai care să vezi, ok. Bun, valchiriță. Oh my god, a dat ceva damage. De ok. Hai că se strâng cu minion. Cu cei 3 minioni. Minioni fiind foarte OP. Dai și tu bucată pe ca. Boom! That damage though. 102. Deci am lăsat turnul mare în 1200 de metri. Spuneți-mi dacă mai vreți să mai fac challenge-uri din astea. Mi se pare foarte abuzant că trebuie să găsesc ceva prin casă cu care eu să mă îmbrac ca campionii. Cărțile din Clash Royale. Chestia asta mi se pare foarte abuzant. Trebuie să recunosc oamenii. Bun, și acum o să facem așa. Și se pare că am dat tristele foarte ușor. Am dat 3 coroane pentru... pentru echipa noastră, pentru clanul nostru, ceea ce este foarte bine. Bun, hai să mai dăm încă un clan battle, tot cu același deck, pentru că pare că merge binișor. Woo! Let's go! Hai să vedem. Am o idee, fiți atenți. Dar îmi trebuie 6 și cu 3, 9. Deci când am făcut rost de 9, le-am dat, fiți atenți. Apără tu acolo, boss. Iar eu mă ocup de partea a doua. Fac asta așa. Ia. Wow, that damage though. Vă vedeți ce skill am făcut de-am dat în jos lol, că nu mai știu să mai fac ei acum. Vă să dau un electro winner și practic o să spargă aia doi indivizii. Na, nu cred că se mai apuc oamenii. Cred că și-au dat seama că nu mai am șansă. Ba da, nu s-au lăsat.
Dar încă sunt șanse mari să-i batem. N-am ce să pun, n-am ce să pun, hai care el. Ok. Pun și eu un bomber. Vedem cum reușim să facem față. Hai că dau cât pot cu bomberul. Bine bă, nici n-am apucat să dea în turn. Super OP. Ok. Ok, hai că ne descurcăm bine, băieți, suntem foarte bine. O să-i dăm pe o parte cu Wizard. Aș vrea să dau un push cu Wizard, dar nu știu pe ce parte. Ok, se pare că... Cred că mergem pe stânga. Mai că încep așa cu un Wizard de pe stânga. Ok. Here we go. Hai să vedem și cu... E clar. O să pun și o princesă pentru a anihila ce are el acolo. Bine, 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 pe damage acolo cu princesa. Nice. Nice. Ok. Banda cât am putut, acum nu știu ce să mai facem. O să pun ăsta, cu toate că nu se mai contează. Dau și un arrow. Și bonk. Oh my god, i-am rupt. I-am rupt, n-au ce să mai facă. Mamă, i-am rupt. N-au ce să mai facă oamenii, deci i-am rupt. Mamă, cât de OP a fost chestia asta. Ok, dăm așa cu un mini P.E.K.K.A. Poate dă și el damage, dar compatriotul meu e mort. Da, cred că nu mai joacă. Ce-a făcut mă ăsta care-i cu mine? A dat rejoin, e în match sau nu, că nu mă priam. Da, a venit și el, a revenit. Ne-am pierdut în siguranță. Asta e ceva cert. Deci turnul nostru e pierdut. Acum hai să încercăm să dăm un push pe partea stângă. Să dăm un final push, ca să zic așa. It's the final countdown. Hai să vedem cât dăm acolo cu minerul. Oh, ce prost am putut înțeleta. Nu dă din spate, că nu s-o pără într-o. Dar mă, gazi prin pe toți din săgețile alea. Bun. No, bun, hai să vedem. Hai să vedem că reușim acum. O să punem un electro wizard pentru event. E mare nevoie de dânsul. Am reușit cu el. Reușim, ok. Reușim, nu-i bine. Punem un wizard pentru apărare mai multă. Deci scoate repede balonul ăla măcar. Ok, că este tot balonul ăla, dacă nu da. Bun, să fac asta. Să dau și... N-au ce să-mi facă la Goblin Barrel. N-au ce! GG! 3 star! Nice! Ok, 2 victorii până acum. Bă, destul de bine challenge-ul ăsta cu Wizard. Bă, ce pic mare. Bă, ce sunt Winnie? Zici că sunt Winnie the Pooh. Serios, semăn cu Winnie the Pooh îmbrăcat. Așa un pic... un pic ciudat, dar noi în continuare o să mai dăm încă un friendly battle, dar mai vreau să mai bag ceva interesant în necul ăsta. Vreau să-l bag pe Teca, Teca mare. Așa, mă doare. Dacă v-ați uitat la clipurile lui ăsta lui, hai mă că dau și eu, nu, stai, un clan battle. Dacă v-ați uitat la clipurile lui X-Slader, e în loc de P.E.K.K.A. zice Teca. Nu înțeleg de ce. Dar e amuzant. Deci încercăm și noi cu prințese cu mamă ce am. Mă ține la stomac capodul ăsta. Doamne, de prost am pus. Am pus la mine. De cât poți. Bine, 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 bine. Mamă, bine rău. Hai să vedem. Na, dacă dădeam miros mai devreme puteam să fac o schemă frumoasă, dar aia a fost să fie. Nu nimic, o să pornim cu Teca. O să pornim cu P.E.K.K.A. în față. De ce zic Teca? Că sunt prea nașa. Ok, deci se pare că o să avem nevoie de Teca. Bravo, nevoie mare de Teca. Ok. Dă-i gole. Păi, dar e ușor, mă. E rezolv ușor. De unde, că ne luăm. Ne luăm pentru că ne-a dat. Are și el Teca? Nu. Era să repede. Îi dăm cât putem. Hai, hai Teca, dai acolo. De acolo, de acolo, de acolo, pune repede ceva, pune repede ceva, frate, să rezolvăm. Uite, niciun miner. M-am apucat că nu mai avem ăla. Hai că ne-am descurcat cu P.E.K.K.A-ul. Da, da, da. Prost, bă, prost. Hai că punem prințesa să-i rezolve pe ăștia. Bine, oricum îi rezolvam, a dat el loc, puteam să-mi dea loc, el are loc. Oh my fucking goodness gracious. Ok, dăm de ăsta, hai, pune-l, pune-l. Hai că l-ai pus tăție. Bă, de fapt, totuși dacă stăm să ne gândim, dă mai mult damage gigantul, dar nu mai dă deloc acum, că s-a dat, n-are cum să mai dea. Deci e ok, o să punem Wizard să rezolvăm toată nebunia care e acolo. O să rezolvăm ușor cu Wizard, e ok. Bun. Bun, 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 hai că am rezolvat. Nu știu cum să pușem, asta e problema, că de puș e marea problemă. Vine acum Ordoiul, nu mă grăbesc. Îi dau așa.
Da, mă, da. No. Mamă, mamă, ce facem, ce facem? Dă-i acolo, dă-i acolo, dă-i acolo, dă-i acolo, dă-i acolo, dă-i acolo. Nu lăsa pe ăla să ajungă în zâna, că am blocat un pic ăla. Dacă îmi vine Electro Wiz-ul, e ok, că eu mă descurc. Minerul, repede. Hai, minerule, scoate-i, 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 scoate-i. Bun, bun, bun. Bun, mă, că i-a scos minerul, hai că... Să punem și un Wizard. Să trească să plecăm pe un push puternic pe camare. Dar nu, că-i cap pe camare. O să fac asta. Ăla-i, mă! No, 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 te rog, te rog, dă-i ceva, dă-i ceva. Este, mă, GG! A reușit! A reușit, bun, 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 hai să vedem cum facem acum, că e durată de acum. Dar tot trebuie să reușim. Ha, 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 nu se poate. Blochează-l pe ăla. Pune și un bomber. Mamă, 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 bine, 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 bravo, mă, băi. Hai, mă, că-i scoatem pe toți. N-au ce să mai fac, îi scoatem, hai. Nu, n-am ce să fac, nu știu ce să fac eu. Îi dau minera acolo. Heroes. Ok. O să punem o prințesă pe partea stângă, pentru că atunci necesit să plecăm pe un nou push, pentru că tipul ăsta este mult prea nebun. Dai, prințesă, tu ai chiar dat ceva de medic, da? Prințesă, lăsă-o pe ea, bă. O să punem aici un Wizard. N-am ce să fac. O să nu-l pun electro, dar... Nu, dacă îl pun acum, mă rog, fac rog. Bun, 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 let's go, let's go! Let's go, baby, come on, come on! No, prea mulți ăia, n-am ce să le fac. Deci n-am de unde. Hai că le dă de la sine, dă-te. E ok, pune bomber. Să crezi tu că faci ceva cu bombiță. Bun, să pun și o prințesă să... Să îi rețină, practic, ca altceva ce să facem. Hai că ne descurc copii de rău! I-am rezolvat pe ea pe acolo. Minionii o să se descurce de cu acel Valkyrie. Acum trebuie să încerc eu să plec pe un push cu Pekka. Dar altfel nu cred că avem șanse. Zic cum faci, de unde plecăm? Hai! Gash. Îi dau și un Goblin Barrel. Bă. No, what the fuck. Hai, hai! Dă-i, dă-i! N-am apucat tot deloc. N-am apucat tot deloc. Este un apucat tot deloc. E fix atât. Bun, punem o prințesă ceva. Deci vă rog frumos, mă, ce bine ne-am descurcat. Deci ne-am descurcat mai scos pe bun. Deci am fost maieștri la faza asta. Deci am fost mai bun. Ce mai vrei de la viață? Bun. Scoate cât poți, scoate cât poți, scoate cât poți. Cât poți, hai, hai. Hai, mă, hai. Hai, mă. Ole, bă! Băi, meciul ăsta a fost, a fost, a fost viață, vă jur. Mamă, ce meci, nu se poate așa ceva. Mamă, deci am trăit meciul ăsta. Așa îmi făcea inima dum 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 dum. Știți voi ce zic? Mamă, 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 deci nu se mai poate meciul ăsta a fost. Mamă, rupere. Nu mai pot. Bun. Sper că v-a plăcut acest episod. Dacă v-a plăcut, nu uitați să apăsați butonul de like, să vă abonați ca să intrați în familia Alvarez. Eu am fost Alex, iar noi ne vom revedea data viitoare. Pa, pa!